Trec de multe ori pe aici. Ăsta e hanul lui Manuc din centrul Bucureștiului. Toată lumea se pricepe azi la tratate de pace. Toți vorbesc despre asta. Aici, în centrul Bucureștiului, s-au înțeles după un război rușii cu turcii. Războiul dintre Imperiul Rus și Imperiul Otoman s-a încheiat cu pacea de la București, cu tratatul de la București, semnat aici, la hanul lui Manuc, în 1812. Manuc Bey Emanuel Mârzaian, pe numele lui, a fost unul din cei mai bogați și influenți oameni din Europa la vremea aia. S-ar putea face un film cu viața lui, dar n-are cine să facă filmul ăla. Uite, a construit hanul lui Manuc aici. Influența și banii lui probabil au făcut ca rușii și turcii să se împace aici, în hanul pe care el l-a construit. La intrarea în han e o placă pe care și scrie: aici s-a semnat pacea prin care s-a încheiat războiul ruso-turc. Manuc a murit tânăr, au rămas 6 copii după el, dar mai ales amintirea unui tratat de pace semnat în București.